Salutare Filipine, l-am regăsit la un nou joculeț din Car Parking. L-am găsit pe Magazine Play, adică pe Happy Mode. Și acum am găsit de 3 ani. L-am găsit și am mulți și vreți să-l iau pe, stai puțin, pe, nu știu, pe, cum îl cheamă, pe, stai puțin, cum îl cheamă, domnule, mașina aia. Asta, dar nu știu cum o cheamă de săt. Unde pot? Să-mi amintesc cum o cheamă, dar e făcută. Roțile nu le-am schimbat, dar arată bine. Îmi place mie. Sunt dezumflate. Nu sunt. Sunt bune. Mă joc cu prietenii, stai să mă joc. Intru aici, așa, și mă joc cu prietenii.